Faci schițare, un cerc, 2 cerc, 3 cerc, schimb pe center line, linie, de aici, până aici, și până aici. Dacă cerem să ne spună, zice 9 cote lipsesc. Nu e pus nici măcar orizontal la acela. Ăla e bine. 2. Bine. 9. Dar ușor că ți le trăznesc eu pe toate. Orizontal. Gata e, ceva s-a petrecut. Mai am depus tangentele. Ele nu apar pentru că ați învățat cum faceți tangentele, da? Elegantiși. Când am venit aici, în timpul ăsta pun tangente. Când am venit aici, nu era nimeni la 3. Și apar 2 colegi pe care îi cunosc și un coleg pe care nu-l cunosc. Și după un moment de emoție, zice, domn profesor, ce faceți aici? Și eu, ca românul profesor, amore. Și persoana a treia se uita ochii așa și vorbesc ăștia. Când era neamț. Președintele Camerei de Comerț germano-româno-australiene, nu știu, ceva măreț. Erau ăștia emoționali la culme. Că vorbeau cu așa o personalitate îmbrăcată, frumos, și au explicat ei că amândoi vorbeau nemțești. Că domnul profesor, uitați că face cursul de sală. Am mai pus o restricție, am centrat dintr-o dată pe centrul acela, intersecția celor două. Câte cote mai avem? 7. Trebuie să fie bine. Acum nu vreau să pun diametre, pentru că X vreau să scot astea de pe aici, ca să fac un fel de levier așa. Vă rog să rețineți că a rămas tangentă linia asta la prelungirea acestui cerc. Chiar dacă el nu mai e. Restricția se menține. Și acum pun rază. Deci n-am vrut să pun diametre, pentru că vreau să pun rază. Pun aici și zic 16. Vreau să fie pe aproape, că altfel se deformează toată minunea asta. Nici nu știu cum ajunge să mai fie. 40. Distanța asta. Dacă te duci așa, iese așa. Dacă te duci așa, iese așa. Dacă ai dibăcia să apeși pe mouse când apare semnul acesta la dibăcie. Semnul acesta, îl vedeți? Zice, dacă apeși acum va fi aliniată cota cu asta. Asta e. Scuzați-mă, fac ca la student. Probabil că... Dar cum să-i atragi? Că nu mai mergi cu mijloace de coercițiune acum. Să le spui, toată te bag în cremenal. Trebuie să-i atragi cumva să vină la oră. Te duc la decane. Da, și ce dacă mă duc? Decanul iau din parte. Domnul profesor, probabil că ați procedat greșit, domnul profesor. 7.62, calibru de la arma română de asalt. Acum mai trebuie să fie doar unul. Nu. Mai am aici. De 8,5. Eu fac astea cu o intenție, să vă arăt domnului profesor Simionescu special ce taine are inventorul ăsta, care e la mecanisme. Atenție foarte mare. Mai lipsesc 2 cote. Ce n-am pus 2? Păi unghiul e una. Ia să mi le arate. Apply. Un unghi acum. Mai e o cotă aici. Trebuie să ne uităm la F7 ăla. F8. Restricții. Linia asta e tangentă la... O vedeți jos?
Dar nu e tangent aici. Ba da, este. Cealaltă de paralel. Trebuie să existe restricțiile. Aici de ce 2 puncte? Că e o prostie. De-aia sunt 2 puncte. F9, ca să scot astea. Aici o suprapunere. Să știți că nu e permis să avem așa ceva în un desen. Aici nu-i tangent, vedeți? Vorbeam despre barivete. Punem tangent între linia asta și arcul acesta și zice, pardon, vei suprapota. X, tai bucata de încă nu știe ce să facă. Și pun din nou tangență între asta și asta. Trebuie să scot cot. Am pus aici, am pus unghi. S, selectez asta, o șterg, selectez asta și o șterg. Și abia acum. Deci el mi-a blocat. Punând cotele celor, eu trebuia să activez aici și să, după apply, să pun remove. Și apoi să apăs pe da. Ca să scap de niște cote care nu vreau să fie aici. Și acum pot să pun tangență între asta și asta. S-a aranjat, minunat. Și îmi spune că mai am o singură cotă nepusă. Care e aia? Unghiul. Uitați-vă de ce. Pentru că pot să mișc asta așa. Hai, mare scofat. Pot să o mișc. Păi da, dar pot să trag aici o linie care să fie construction, tip construction. Să o pun aici așa. Până aici. Și pe urmă să mai fac o linie pe desen tot de tip construction. Așa. Pot să o fac înclinată. Done, să o fac egală pe asta cu asta. Una dintre ele s-a aranjat ca să fie egală cu cealaltă. Și uitați-vă cum asta se mișcă, se modifică. Stai să o fac să fie un capăt aliniat cu orizontal. Fac orizontal punctul acesta cu punctul de mijloc. În momentul ăsta am legat linia de aici de linia de aici. Opa. Pentru că el păstrează această rigurozitate, nu? O linie cu altă linie. Am dat pe acolo exemple de mecanisme simulate la nivelul ăsta. Doamne, tot e ceva. Punem acum unghiul. O să avem și mecanisme. Și sigur că dacă vreau să pun și cota aceasta, inițial pare că mă lasă și până zice, pardon, adăugarea acestei cote va supracota schița. Alege accept dacă vrei să ți-o pun cotă driver, condusă. Vreau cotă driver. Și atunci când ai să umbli la cota asta, dublu click pe ea și ai să pui unghiul de 104 grade, cât ai avut pe desen, să fie 104 degrees, 12 minute. Dar trebuie să scriu D. Când apare cu roșu nu e în regulă. D-E-D. Acum e în regulă. Degrees. Și poate și secunde. And 33 de secunde sunt ghilimele. Apoi chiar pune. Tot timpul diferența asta vă ține, de asta trebuie să fie puternic acel calculator. Sigur că s-a schimbat valoarea, era 56, s-a făcut 52. O să zice, păi unde e, domne, gradația aia așa minunată, cu secunde, cu toate. Aici îl arată grade zecimale, adică grade sexagesimale cu parte decimală. Deci nu e centezimal. E sexagesimal cu parte decimală, dar nu o arată pe asta. Dacă o să faci desen și o să pui cotă și la cotă o să spui că vrei și minute și secunde, va apărea cu minute și secunde. Deci desenul care l-ai face plecând de la acel model. Bine.
Ne-am lămurit cu asta? Ne-am lămurit. Vă mulțumesc și știți mai altele.